asta este un nou episod. Acest videoclip este cu Minecraft, bineînțeles. Astăzi cred că o să facem o serie de... Unde? Stați un pic. O să merg un pic în lag, dar n-am ce să fac. O să facem o serie de survival. Este cineva? Wow, un pingu foarte mare. E mic. Așa. Survival. Serios? Gata. Măcar e bine că avem chestplay de iron. Asta e un lucru foarte bun. Așa. Acum hai să ne căutăm loc să ne facem. Așa. Așa. Să vedem dacă putem sparge pe aici. Sper să vă placă textura mea. Așa. Aici, deci nu e prea aproape de spawn. Nu. Cred că o să ne apucăm și de altă serie. Dar deocamdată nu acum. Am 29 ping. Și să-mi lăsați, vă rog, în comentarii care este mai bine. Cum este mai bine? Pingul mai mare sau cât mai mic? Eu știam că e bine cât mai mic să ai pingul. Da. Cum nu știu, pingul. Și merge ca dracu. Da, net. What? Nu știu ce are. Cred că e bolnav Minecraft. What? Da. Sper să dați like, subscribe, toate cele. Dacă n-ați făcut, dacă n-ați dat like, dați acum. Așa. Da, se vede. Wow. Sal. Ce sal, mă? Da, aici deja este protecție. Trebuie să luăm și noi un copac. Putem să spargem aici. Deci aici, ok. Asta să simt. Așa. Ia. Sabie. Ia. Șarne sunt. Wow, ce bună e. Mamă, dacă n-aveam și eu lagul ăsta. Da. Dacă n-aveam lagul, puteam să mă joc și eu. Scuzați-mă că am atât de mare lag, dar nu știu ce are. Poate că filmez. Și de aia. Că mie, sincer, nu merge bine. Dar, da, se mișcă foarte rău. Eu nici n-am un arc. Doamne, nici n-am întâlnit șchiop. Wow, ce lag! Infernal! Sar! Am sărit. Au. Mamă! Deci nu pot să cred că am lagul ăsta. Nu pot să cred. Da. Nu se poate juca așa. Ai, de capul meu. Și de capul meu. Și de zilele mele. O să jucăm un Skywars. Mai bine. Am făcut până mari nervi. E ok, bravo. Bine că ești online. Stai, cine este? Am luat. Nu e nimeni. Ah. Oh, sunt 32 online. Iuhu, Sebi Team. Ia. Bita. Ninja. Da, sper să dați like, subscribe, de cele. Dacă nu v-ați abonat, abonați-vă și
să apăsați, să împușcați butonul de like, să văd și eu dacă mă susțineți și vreți să apar cât mai multe videoclipuri în continuare și să ne ținem de seria asta. Da. Chiar dacă la început am zis că o să jucăm Survival, o să jucăm Skywars, pentru că ați văzut ce lag aveam. Și prea-mi place. Ce skin drăguț am. Andy. Dacă nu știați, skin, ca să vă puneți skin, este skin Z și numele skinului. De exemplu, de exemplu. Da, așa. Asta e numele. Mai contează. Un prieten de-al meu, apropo, vreau să vă zic, de ce are amândouă kiturile, Fierar și Ninja. Și amândouă au Sharnez 2, dacă știți kiturile, cei care jucați pe serverul ăsta. Și el tot ia, el nu știe pentru că n-a luat niciodată kitul Ninja, pentru că n-a știut că l-are. Așa. Și a văzut odată peste el și a zis să e sabie de diamond cu Sharnez 2. Nu-mi trebuie mie. Eu vreau sabie de iron cu Sharnez 2. E mai bună. Eu mi-a explicat pe acolo, dar cui să-i explici. Totuși. Da? Așa. Doamne. Deci dacă n-aș avea lagul, aș face mult mai mare treabă. What? Doamne, lagul veți. No, trebuie să-mi cumpăr și o din astea noi. Componente de PC. Noi nouțe. Noi nouțe. Frate, ce lagul ăsta. Eu mai rămân acolo în 5-6 oameni. Dau de 2 oameni. Și atunci mă duc eu la bătălie. Să mă bat. Aș putea să mă duc și acum. Ne. Mai bine stai aici. Mai bine fac asta. Enchantez. Da. Nu mai contează. N-am sticlă de expert. Stați. What the? De unde vin săgețile? Zboară săgețile. Wow, ăla e full diamond. N-am Optifine. Serios. N-am Optifine. 7. Dacă am lag ăsta tot timpul, n-aș câștiga nici mâine. Ce mă, nici mâine, nici la anul. Wow, să mă duc? Mă, că mă duc. Chiar dacă eu zob la PvP, mă duc. Dar mai bine mă arunc, mai bine mă arunc decât să-mi ies sabie cu Sharnez 2. Hacker! Mai bine mă arunc. V-am și zis decât să-mi ia sabia cu Sharnez 2. Mai bine decât să câștige el, mai bine câștigă altul. Hai de capul meu. What? Stați. Skin. Set. Ronaldo. Ar fi ceva să existe kit. What? Nu cred. Ce șmecherie. Ce șmecherie skin-ul. Bă, dacă ar merge și el, mă. Am 60 de meciuri câștigate, că le-am făcut. Da, deja că vărăm eu. El. Steve, lol. Da.
Lol. Da. Deci cu lagul ăsta nu se poate, măi. Deci, uite, uitați, mapa nou. Succes la joc. Mai mersi. Sau la meci. Sau la ce era el. Să te dau un sânge, mă. Deci uitați-vă ce lucruri bune. Și n-am o sabie bună. Ni pe unul, ni pe ăla e unul, bă. Ni pe ăla e unul, bă, cum a venit el, bă. Ni la mă, ni la. Da. Și avea și lag, cred. Da, nu mai contează. Mai mare lag cu mine nu are nimeni. Castel. Castel medieval. Medieval. Cred că de astăzi înainte nu mi-a chitul ăsta. Pentru că nu-ți dă lucruri bune. În afară de sabie. Ce dă un lucru bun? L-ați prins voi. Merge, mă, bă, dacă ar merge, mă. Hai, mă, rupsule. Mergi. Deci eu nu înțeleg. Cum să ai lag? Options. Normal. Video settings. Ce asta? Nu. Video setting. Control. Nu. Options. Search pack. Nu, asta e nu. Ce nu contează? Video. Nu? Nu, ceancuri, mă. Eu le țin la două, ca de obicei. Eu le țineam la două. Cu totul are sens. O să meargă un pic mai bine. Să sperăm. Deocamdată nu merge chiar atât de repede. Bine, în plus și filmez, deci, da, am o explicație logică. Hai, mă, bă, merge, bă. Fița. Archidime. Da. Cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut acest episod foarte șmecher și mirabolant și epic. Așa. Sper să dați like, subscribe, toate cele. Și eu, până data viitoare, v-am salutat. Eu am fost Cosmin. Bye, bye!